unboxing. După cum vedeți aici, avem un unboxing de la Noriel. Am luat astăzi un set de rechin, deci hai să vă arăt fiecare lucru pe rând. Ok, acum vom începe cu primul lucru de la set. Vom începe cu un scafandru, logic, avem nevoie de un scafandru. Îi se articulează picioarele foarte bine, după cum vedeți. E extrem de fain. Și avem și niște papuci care poate să-l facă să înoate mai bine. Hai să le punem. Hai să băgăm. Ok. Hai să băgăm și acesta. Ok. Să facem și ce se aude și la ăsta. Un acel bipăit. La asta stați un pic să încerc aici să vedem. Oh, picat acea chestie. Hai să vedem. Ok. Bine. Hai că arată bine. Bun, și așa arată scafandru. Poate să fie așa să nu ate. Frumos și frumos. Poate să te ieși în picioare. Pum. Și să-l punem aici deoparte. Următorul va fi tot pentru el o jamandură. Da. La asta n-ar să vă arăt prea mult. Pe lângă el. Bun. Vom trece un lucru de-a lui și este bărcuța. După cum vedeți, avem o barcă faină care merge așa pe apă. Foarte faină și puteți să băgați înăuntru multe chestii. Adică scafandru puteți băga. Da. Aceasta este barca. Lângă el. Și ce îs noi, adică avem, dacă e sub apă, avem și rechin. Și vom începe cu un rechin normal sau rechin alb. Marele alb. Ce frumos e. Așa, următorul este un mini rechin care este extrem de fain. Și preferatul meu dintre toate avem rechinul, da, nu mi-am zis exact, cred că e spirală și dacă apăsați aici îi se face așa. Deci dacă v-ați plăcut acest episod de unboxing, nu uitați să buiți butonașul de like și să dăm subscribe, că vă văd că nu apăsați butonașul de subscribe, apăsați-l. Și cam așa a fost episodul de azi și ne vedem data viitoare. Pa!